Seria între durere fizică și durere sufletească, când trupul vorbește pentru suflet. Episodul 4. Durerea cronică și răna abandonului. Când corpul tău rămâne blocat într-un nu mai iubit destul. Durerea care trece te învață, dar durerea care rămâne te strigă. Ea nu mai e legată de un eveniment fizic, ci de un abandon emoțional, de o absență, de cineva care nu a venit când aveai nevoie, de o voce care n-a răspuns la plânsul tău, de o mână care n-a ținut-o pe a ta. Durerea cronică nu e doar o reacție a corpului, e o rană veche care n-a fost niciodată ascultată. Când trecutul rămâne activ în corp, ai fost rănit odată, dar de atunci tot doare, ani de zile, în valuri, în tăceri, în dureri recurente. Nu pentru că rana e încă acolo, ci pentru că sistemul tău nervos a învățat să trăiască în alertă, a rămas în așteptare, a rămas în tensiune, a rămas în poate data viitoare mă vor părăsi din nou. Durerea cronică e uneori semnalul de alarmă care nu a fost niciodată oprit. Și de fiecare dată când te simți singur, neauzit, neimportant, acel semnal se reaprinde. Rana abandonului, când nu mai aștepți ajutor și totuși tânjești. Ai învățat să nu ceri, să nu te plângi, să nu arăți că ai nevoie, dar corpul tău știe adevărul. Când coloana ta e mereu încordată, e pentru că ai învățat că nu te poți sprijini pe nimeni. Când genunchii te dor, e pentru că te-ai simțit forțat să mergi mai departe singur. Când umerii rămân tensionați, e pentru că n-ai avut voie să cedezi, nici măcar pentru o clipă. Durerea cronică e strigătul copilului tău interior care a învățat să nu mai plângă, dar a păstrat durerea în carne. De ce nu dispare chiar și după tratament? Pentru că durerea nu mai e doar în corp, e în sistemul tău nervos, e în amintirea emoțională, e în gândurile tale automate care spun, o să mă doară iar, nimeni nu mă va ajuta, nu o să treacă niciodată. Corpul și sufletul tău se țin de mână și până când nu eliberezi rana de fond, abandonul, lipsa, respingerea, durerea va continua să vorbească. Ce aduce eliberarea? Nu neapărat o pastilă, niciun tratament fizic, ci un moment de adevăr, un moment în care spui, da, am fost singur, am fost neauzit, am fost lăsat baltă, dar acum mă întorc către mine, mă țin în brațe, nu mă mai abandonez. Un exercițiu blând. Închide ochii, așează-ți palma pe zona care doare și rostește cu voce interioară. Durerea mea dragă, nu mai trebuie să ceri iubire prin suferință. Sunt aici. Acum sunt adultul care te va auzi. Nu te mai las singură. Ești importantă. Te eliberezi. Fă asta în fiecare zi, nu ca să scape durerea, ci ca să înveți să stai cu tine acolo unde altădată nu stătea nimeni. În încheiere, durerea cronică nu e o slăbiciune, e un testament al inimii tale. E dovada că ai rezistat, dar poate că a venit timpul să nu mai reziști, ci să începi să te ții în brațe.